Hello guys și bine ați revenit pe YouTube. Astăzi facem un What's in my skincare bag de vacanță și o să vă arăt produsele pe care le-am adus cu mine în Maldive. Clean-Ons de la Avenue Thermal e genul de cleanser pe care îl folosesc atunci când zona teo e razna, când mai apar niște coșuri sau atunci când îmi doresc cumva așa o curățare în profuzire pentru că curăță foarte bine tenul, like squeaky clean. Îl am cu mine pentru că am avut acele mici probleme cu acnea de care vă spuneam, foarte mici față de ce era în trecut, dar sunt acolo. Ca makeup cleanser folosesc pe acesta de la Pittoresco. E o textură nouă pe care tocmai am descoperit-o și vreau să vă arăt și vouă. Este un makeup cleanser, pur și simplu are o textură tip gel. Partea de miros cred că ar putea fi îmbunătățită, în rest mi se pare absolut genial, topește machiajul, like literally, l-am arătat și lui Sorme și lui Carmen și mi se pare absolut superb, îl găsiți pe Skin Scene, by the way. Deci o să încep cu acest makeup balm, după care merg cu un cleanser. Pe partea de exfoliere am adus acest exfoliant, ceva au trebuit să încurgă în geantă, bineînțeles că nu se putea altfel, de la Kylie Skin. Nu e neapărat pe o listă de super preferate sau știu eu ce, nu folosisem de foarte multă vreme un exfoliant fizic, așa că am decis să-l iau cu mine pe acesta, ceea ce nu-mi place partea de packaging, care sincer se pătează atât de repede și se curăță foarte greu. În rest e un produs care îmi place. O să mergem mai departe cu serumul de față, tot pentru zona antiacneică, tot de la Aven, Clean-Ons, Comedomed. Este un produs pe care l-am folosit și în sarcină, l-am descoperit la Diana Angel și mi se pare absolut genial, poate fi folosit și de către femeile însărcinate sau care alăptează. Îl folosesc acolo unde îmi dau seama că urmează să-mi iasă un coș sau unde a ieșit un coș și s-a și dus, dacă vedeți, dar vă rog, am puțin fond de ten pe față acum, am avut unul aici, unul din coace, am dat 2 zile cu Aven în 48 de ore, poți să uiți de el, nu mai există pur și simplu o pată plată care se duce în naibii and that's it. Îmi place super mult acest produs și vi-l recomand cu drag, de asta l-am și adus cu mine ca să-mi continui rutinele, cum ar fi. Vitamina C tip gel de la Relastil Intense C, e un produs pe care am început să-l folosesc vara asta și îmi trebuie o vitamina C cu mine, așa că acesta este produsul. Îmi place textura, faptul că nu curge imediat după față, e super ușor de aplicat. Vitamina C de la Relastil. Hai să vă arăt și textura, ca să înțelegeți despre ce vorbesc. Are o textură tip gel, nu e super lichid. Următorul produs. Astea sunt două produse de păr pe care le-am intercalat aici și vreau să vi le arăt cum îmi păstrez părul să fie așa nice and moisturized, mai ales că intru în apa de mare, mai intru în piscină și așa mai departe și atunci încerc cumva să-l țin hidratat. Retinol. Produse pe bază de retinol pe care le folosesc alternativ în rutinele de seară, a nu uita să aplicăm tot timpul SPF atunci când folosim retinol și vitamina C, bineînțeles. Retinol Renewal, pe astea le-am de pe 24 Beauty, e o cremă care m-a impresionat total în ultima vreme. Vitamina A, ulei de argan, aloe vera, e super hidratantă. Efectiv vezi o diferență de la prima utilizare, fetelor, asta mi se pare o cremă absolut genială. Dacă nu ați folosit încă o cremă pe bază de retinol, vă recomand cu drag și este super hidratantă, mi se potrivește foarte bine tipului meu de ten, care este un uscat, și 0,3% retinol, acel produs despre care v-am povestit și pe Instagram într-un Reels, în Reelsul de la Milano cu 3 produse de skincare. Acela era un paid partnership, acesta nu e paid partnership în niciun fel, sunt doar produse care îmi plac mie. Vitamina B3, vitamina E, acid lactic și acid hialuronic, deci practic este cumva un ser care mă salvează din a aduce mai multe produse cu mine și îmi place super mult. Pe partea de SPF îl am pe acesta de la SVR pentru că are acest efect de blur. E SPF-ul de față, 50 factor, îl aplic și îl reaplic. Se află printre preferatele mele datorită acestui efect de blur pe care îl are pe piele. Și mai am Intense Protectul de la Aven, care este în căruciorul lui Rock. Uriaj Hiseac Hydra. Asta e o cremă pe care eu o folosesc exclusiv pe zona T și îmi funcționează foarte bine. E hidratantă în același timp și nu usucă tenul. Produsele de la Uriaj am început să le folosesc aproximativ acum un an și ceva, chiar atunci când eram în Barcelona și îmi plac foarte mult. După avem un Blemish Catcher, pe care abia acum încep să-l testez. Sincer să fiu, nu l-am folosit încă, dar se pare că l-am cu mine. Foarte multe lucruri de blemish se pare că am. Crema de ochi, tot de la 24 Beauty, care din nou mi se pare una super bună și o să vă rog, vă dau aici un sfat, după 20 ceva de ani, nu uitați de crema de ochi. Dacă aveți, mai ales dacă aveți tenul uscat, cum l-am eu, și zona ochilor mi se pare că e o zonă de care tot timpul trebuie să am grijă, tot timpul trebuie să o hidratez super bine înainte de shooting-uri, înainte de ședințe foto, înainte de filmări și așa mai departe, evenimente nu mai zic.
dar ar trebui să acordăm mai multă atenție cremei de ochi și eu am ignorat o perioadă de timp și mi-am dat seama abia mai apoi că fix asta este zona în care îmi apar primele riduri fine. So this is it, o cremă hidratantă de ochi, mai am încă una sau două preferate, la crema de ochi sunt foarte, foarte exigentă. Avem aici o loțiune de corp, este un nou produs de la BioOil. E un produs care conține de 2 ori mai mult ulei decât orice altă loțiune pe care ați mai folosit-o vreodată. Vi-l recomand cu mare drag, trebuie să-l încercați. E un produs absolut genial, are un fel de Lock Moisture System, nu știu cum să vă spun, dar pur și simplu blochează hidratarea în piele și pielea se simte hidratată de-a lungul zilei. A doua zi în care o folosesc, pentru că am testat aici în exclusivitate cu voi pe stories. Dacă mă urmăriți pe Instagram știți despre ce vorbesc. Dacă nu, să vă faceți, vă las aici handle-ul meu de Instagram, Alina Ceușan. M-a dat pe spate. Sincer vă zic, eu sunt mare fan a produselor BioOil, întotdeauna am fost, l-am folosit și în sarcină, uleiul pentru burtică, am folosit și produsul tip gel, care mi se pare absolut genial pentru zonele uscate, cum ar fi coatele și genunchii. Dar ăsta, mămică, ăsta e altceva, pur și simplu. Mi-a zburat din mână, ca să vedeți. E puțin uleios și eu sunt plină de SPF. Hai să mergem la următorul produs, o cremă de corp pe care am adus-o cu mine și pe care o folosesc și pentru roc, de la Aderma. Ceea ce îmi place la ea, vă spun sincer, am primit toată gama, am testat toată gama. Ce mi-a atras foarte mult la această cremă e din nou textura ușoară și faptul că este un spray 360, deci pur și simplu poți spraya și pe partea din spate cu capul în jos, and it's all good, and I love how easy everything goes. În același timp este genul de cremă care controlează senzația de iritare și are 97% ingrediente naturale. Bine, acest 360 spray trebuie să zic că m-a dat pe spate, asta mi-a plăcut foarte mult la ea și faptul că o folosesc foarte ușor după duș pentru roc. Vitaminele, astea sunt, vă rog, cutia este de la Good Routine, Synergize Your Gut, dar înăuntru am toate vitaminele pe care le folosesc. Hai să începem cu magneziu, calciu, B-urile pe care le iau frecvent. Ce mai am aici? Cred că am la gos, am luat de la Carmen, niște gummies de la My Protein cu colagen. Mi-am uitat plicurile cu colagen acasă, e bine. Am început un nou tratament cu colagen, însă astea le aveam cu mine. Și cam asta e, calciu, nu mai știu restul, și omega 3, perfect, uleiul de pește. Tot timpul atunci când călătoresc iau vitaminele așa cu mine. Mi se pare cea mai bună variantă să iau o singură cutie în care îmi pun toate vitaminele și asta mi se pare cumva că ține tot de zona de skincare. 2 parfumuri pe care le-am luat cu noi, Psychedelic Love de la Initio, de la Obsentum, îmi place super mult cum miroase. E ușor mai dulceag și de seară, aș spune, și în contrast cu el, Vodka on the Rocks de la Kilian, care este preferatul meu de foarte multă vreme. Mi se pare un parfum absolut genial. E un parfum masculin, e preferatul meu de, cred că mai bine de 3 ani. Ăsta e genul de parfum pe care îl cumpăr și recumpăr. Pentru bărbați mi se pare un parfum fain, dar simplu, pentru că e un parfum masculin, e un parfum metalic și fresh cumva, deci e expected, cumva te aștepți de la un bărbat să poartă un astfel de parfum, dar atunci când îl poartă o femeie, mi se pare absolut genial și de ceva vreme a devenit my trademark perfume. Și cam astea sunt produsele pe care le-am adus cu mine în vacanță. Pe unele dintre ele nici n-am apucat să le folosesc, altele sunt noi și aici sunt 2 produse pe care le folosesc pe păr, like at all times. Asta e Staying Alive de la Kevin Murphy. L-am folosit și pe barcă, l-am folosit și aici super mult pentru că îmi doresc ca părul să fie moisturized, să fie hidratat tot timpul, în combinație cu acest produs de la Color Wow. Este tot așa un leave-in pentru părul care este pur și simplu decolorat, nuanțat, pe care folosești Heat Tools. Și Heat Tools, sincer să fiu, nici măcar nu folosesc placă sau ondulator. Vorbesc pur și simplu de uscător, că și asta înseamnă Heat Tools. Și acum și soarele. Dream Cocktail Coconut Infused for Dry Straw-like Hair. Deci pentru păr care este exact ca meu, super deshidratat, decolorat. Dacă simți că părul ți-e cumva așa casant și uscat, e genul de produs care te salvează. Mi se pare că seamănă super mult cu K18. Pur și simplu aplic o cantitate mică de produs sau mai mare. Am și extensiile în păr acum și îl distribui peste tot pe păr și las așa.
De obicei, dacă intru în apă și nu vreau să fac poze sau filmări, pentru că, sincer să fiu, vreau să am și poze și filmări cu părul desfăcut, Doamne iartă-mă, nu sta tot în cop dacă-s blondă. Dar dacă intru așa cu părul în apă, clar o să fie super bine hidratat cu genul ăsta de produse. Și cam asta a fost episodul de skincare / haircare, că se pare că am intrat și în genul ăsta de produse de vacanță. Sper că v-a plăcut și ne vedem curând pe YouTube cu noi episoade din zona de skincare.